Ești obosită de a fi singură? Îți dorești căldura și compania unui partener iubitor? Nu mai căuta! În acest videoclip, îți vom învăța un ritual simplu, dar eficient pentru a atrage iubirea în viața ta. Cu doar câteva ingrediente ușor de găsit, poți accesa puterea Universului pentru a-ți manifesta cele mai profunde dorințe ale inimii tale. În primul rând, găsește un loc liniștit și plin de pace. Acesta poate fi dormitorul tău, un loc retras în natură sau oriunde te simți bine. Aprinde o lumânare roz și așează-o în fața ta, creând o atmosferă caldă și primitoare. Apoi, ia o bucată de hârtie și un stilou și scrie calitățile pe care le dorești în partenerul ideal. Fii specific și detaliat, imaginându-ți toate lucrurile minunate pe care le dorești într-o relație. Pe măsură ce faci asta, concentrează-te pe aspectele pozitive ale iubirii și lasă să plece orice credințe negative sau limitative pe care le-ai putea avea. Acum, presară petale de trandafir în jurul lumânării și hârtiei, invocând energia iubirii și frumuseții. Închide-ți ochii și vizualizează-te cu partenerul tău ideal, simțindu-te fericit, împlinit și profund iubit. Permite-ți să experimentezi pe deplin emoțiile și senzațiile de a fi într-o relație iubitoare. În cele din urmă, repetă următoarea incantație de 3 ori, cu intenție și convingere. Prin lumina acestei lumânări, cheam iubirea adevărată la mine. Să fie bun, iubitor și sincer. Și să bată inimile noastre ca una. Stinge lumânarea și păstrează bucata de hârtie cu tine tot timpul, ca o amintire a intențiilor tale. Ai încredere că Universul îți va aduce iubirea dorită și fii deschis să o primești în toate formele sale. Amintește-ți, ritualurile sunt doar unelte pentru a te ajuta să-ți manifesti dorințele. În timp ce pot fi incredibil de puternice, este important să întreprinzi și acțiuni practice pentru a găsi iubirea, cum ar fi să întâlnești oameni noi și să fii deschisă la noi experiențe. Așadar, alătură-te nouă în această călătorie și să atragem împreună iubirea în viețile noastre.